Salut și bine v-am găsit la un episod din Crejele. Astăzi îmi face o luptă. M-am luptat eu odată, am filmat, dar m-a sunat maică mea și trebuie să închid filmarea, așa că dacă câștig lupta asta o să fiu tare pentru că tot nu era cealaltă. Mamă, dar ce trage are? Dar câte naiba are? Doamne! Deci ăsta o să aibă numai de apărare. Bun. Las că închide ea. Ce naiba. Două. Oh. Prima dată și turnul. Sper că va merge bujulețul acesta. Măcar am dat un pic de damage. Da-mi dat damage mult. Nu știu ce să fac. Mă apăr. Pac. Și numai bine pun asta. Numai bine se deschide asta și bang. Bang, boys! Da, și chiar așa, da, mai vorbit. Nu știu cine a mai vorbit, dar mă rog. Hai să ne uităm la un replay. Vedem 1 contra 1. Unul nu pot nimic.
Cine credeți că ești eu? Puneți acum stop și ziceți-mi în comentarii cine credeți că o să câștige. Roșu sau albastru? Eu zic că să câștige... Cred că roșu să câștige, cred. De fapt, bă... Da, cred că roșu câștigă. Are mult mai multe trupe. Eu zic că cred că câștigă. Sau, albastru cred că câștigă. Și am revenit pentru că m-a sunat bunii ca mea, m-a sunat și de aia. Și căutați a fost acest episod, eu a fost ale finele de unde